Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să vedem ce urmează în viața ta în următoarea săptămână, din momentul în care vizionezi acest videoclip. Haideți să vedem ce urmează în viața ta. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, să apeși butonul de like. Hai să vedem, dragilor. Să vedem ce se întâmplă aici pentru tine. Și energia generală este 7 de... Este arcana majoră numărul 7. Wow! Aici cred că tu aștepți ceva. Aștepți ceva. Văd o bucurie foarte mare pe care o ai în legătură cu o persoană foarte dragă ție. Dacă aștepți un răspuns de la locul de muncă, acesta este pozitiv. Primești un răspuns bun, un drum pe care îl faci către o persoană foarte dragă ție, către o persoană pe care o respecti. Poate să fie o persoană din mediul rural sau o persoană care este mai tradiționalistă din fire și care te poate ajuta în toată această situație. Hai să vedem, în primul rând, pentru alții, să știți că dacă ați întrebat de dragoste, hai să abordez lucrurile și așa, și dacă sunteți într-o relație aici, văd că această persoană are gânduri foarte serioase cu voi, văd că relația totuși este una destul de stabilă. Pentru cei care sunteți singuri, vedeți că prin niște călătorii pe care le faceți în locuri foarte dragi vouă, în mod special locuri mai speciale, mai spirituale, acolo puteți să cunoașteți pe cineva. Hai să vedem momentan care este situația voastră. Și situația voastră văd că e reprezentată de pajul de bâte. Voi aici vreți să experimentați tot felul de lucruri noi. Sunteți dornici să vă aventurați, sunteți dornici să vă urmați o pasiune pe care o aveți. Se vede foarte clar aici faptul că cei mai mulți dintre voi vreți în momentul de față să experimentați lucruri noi. Fie că e vorba de o relație, fie că e vorba de locul de muncă. Da? Poate unii chiar sunteți foarte tineri, cei care vă uitați. Și hai să vedem ce te încurcă sau ce te ajută. Păi nu te încurcă, te încurcă faptul că tu aici nu vezi lucrurile foarte clar. Îți faci tot felul de iluzii, ai tot felul de așteptări de la oamenii din jurul tău. Și aici ar fi bine să ai o mai mare atenție din acest punct de vedere. De asemenea, ai totuși foarte multe oportunități, ai foarte multe șanse pentru a rezolva o anumită problemă, dar sfatul cărților este să încerci totuși să fii cât se poate de realist, cât se poate de realistă. Fie că e vorba de o relație de la care tu ai foarte mari așteptări, fie că e vorba de zona profesională, însă da, văd aici că ești bucuros sau bucuroasă. Pentru unii. Ce văd aici este faptul că te pregătești să faci o călătorie scurtă, aștepți pe cineva să-ți vină în vizită pentru alții și foarte interesant aici este faptul că tu acum ai ocazia să rezolvi o problemă foarte importantă pentru tine. Reușești să te deblochezi dintr-o situație. Hai să vedem. Aici tu ai întrebat dacă relația ta poate să fie stabilă, dacă poți merge mai departe, cum vor evolua lucrurile. Dacă ai întrebat de locul de muncă, aici văd că ori vrei o avansare, ori aștepți un răspuns din partea autorităților. Un răspuns de la un șef, de la o șefă, în legătură cu locul tău de muncă. Ai foarte mari șanse să avansezi în momentul de față. Tu ești în controlul situației. Tu știi foarte bine ce vrei. Sfatul cărților aici este să ai un program foarte bine pus la punct, să îți impui mai multe reguli, să acționezi într-un mod mai diferit față de cum ai făcut-o până acum. Hai să vedem mai departe. Vreau să vedem ce s-a întâmplat aici în trecut. În trecut văd că ai lucrat într-un grup de oameni.
Da? De asemenea, văd o întâlnire cu niște prieteni, da? Și ceva ce ai studiat sau ceva ce ai lucrat în echipă. Dacă e vorba de o relație, se vede foarte clar aici faptul că ori a fost o relație de triunghi amoros, ori ați reparat lucruri împreună, ați lucrat la ceva împreună, ați ieșit cu prietenii pentru alții dintre voi. Și văd aici, în viitorul apropiat, un 7 de spade, care vorbește despre o dezamăgire. Aici ori afli de o minciună în viitorul apropiat, ori pur și simplu, așa cum ți-am spus, niște așteptări pe care tu le ai nu se concretizează. Ai crezut că cineva te poate ajuta, ai crezut că cineva poate acționa, știu eu, într-un mod ciudat, într-un mod diferit. Dar 7 ăsta de spade îmi spune mie că lucrurile nu merg chiar într-o direcție extrem de bună. Pentru alții dintre voi, în viitorul apropiat, văd că totuși îți urmărește aici propriul interes și parcă te retragi puțin dintr-o relație sau anumite promisiuni care ți s-au făcut nu se concretizează. Hai să vedem. Dacă ești femeie, e vorba de un bărbat care te dezamăgește. Da? Aici tu ai așteptări și așa e, când ai așteptări în viață, chiar și de la tine, de multe ori acestea nu se îndeplinesc. Da? Dacă ești bărbat, e vorba de o dezamăgire pe care o ai și care are legătură cu o pierdere. Cu o pierdere. De asemenea, dragii mei, văd aici foarte clar pentru alții dintre voi faptul că tu o să afli niște secrete. Da? O să afli niște secrete. Însă văd că în următoarele zile o să vrei să ceri sfatul unei persoane mai în vârstă sau să ceri sfatul unei persoane speciale. Dacă aștepți un răspuns de pe zona autorităților, da, sau de la o haină de stat, da, de la o instituție, aici văd că lucrurile nu sunt chiar atât de pozitive, ca să spun așa. Hai să vedem mai departe. Da? Mai departe, văd că ești o persoană foarte sensibilă și în momentul de față ai legătură cu zona medicală, cu zona aceasta a vindecării și chiar ai foarte multă legătură cu o persoană care este foarte sensibilă. Poate chiar în unele cazuri tu ești o persoană care ai trecut prin multe și abia acum îți poți rezolva anumite probleme pe care le ai. Vreau să vedem puțin aici. Da? Atenție, pentru că uneori această sensibilitate nu te ajută din ce văd aici, fie că e vorba de o relație, fie că e vorba de viața ta privată, fie că e vorba de viața ta profesională. Atenție pe niște discuții pe care le poți avea aici cu niște rude, da? În legătură cu niște acte. De asemenea, te văd că ești supărat sau supărată în legătură cu niște acte sau în legătură cu o decizie pe care cineva trebuie să o ia, în legătură cu ideea aceasta de justiție, de acte, hârtii, documente, iarăși pentru alții dintre voi. Văd clar acest aspect aici. Și hai să vedem mai departe, următoarea carte, ce oameni ai prin preajmă, ce se întâmplă. Și avem 5 de cupe. Păi aici văd că sunt niște persoane care te-au rănit și pe care poate ar fi bine să nu le mai ții prin viața ta. Mai văd în exteriorul tău iarăși foarte multă apăsare din trecut, supărare, ai persoane supărate, persoane care nu se detașează de trecut. Da? Ai pe cineva care a avut o supărare în trecut și căreia este teamă să nu mai pățească iarăși așa. Ar fi bine aici, sfatul cărților este să lași puțin trecutul în urmă și să înțelegi că lucrurile acum se întâmplă diferit. Ce a fost, a fost. Fie că e vorba de o relație, fie că e vorba de o persoană. Sufletul tău încă este la cineva. Da? Dacă ești bărbat, e vorba de o femeie, da? La care tu încă tot te gândești aici. Sau o supărare legată de o femeie, de o casă. Mai departe, hai să vedem frica sau speranța ta. Păi ție ți este teamă de izolare, da? Ți este teamă să nu fii marginalizat, ți este teamă să nu suferi, să nu fii sacrificat în această relație. Pentru alții văd că, nu știu, vă doriți foarte mult să vă schimbați mintea, să vedeți lucrurile altfel.
Hai să vedem ce cu spânzuratul. Sau vrei să rămâi în situația asta, nu știu, sau ți este teamă să nu se întâmple așa la nesfârșit, dar nu se întâmplă. Da? Aici să știi că da, urmează ceva foarte transformator pentru tine, urmează un eveniment total neașteptat care schimbă destul de mult lucrurile, da? Și care poate ține atenție de o problemă de sănătate pentru unii, pentru alții e vorba de niște discuții pe care le poți avea. Și văd o supărare, da? O supărare, un nou început. Mai vreau o carte. Da? Ți este teamă să nu stai așa să suferi, dar ia uite, deci aici tu primești niște vești foarte bune pentru sufletul tău, iar situația în care ești pusă acum este tocmai pentru a înțelege, să vezi această persoană și din alt punct de vedere, să-i vezi și calitățile, nu numai defectele, sau să-i vezi și defectele, nu numai calitățile, că atunci când iubești un om, îl accepti cu bune și cu rele. Iar dacă ești singură, să știi că aici e clar mesajul, tu trebuie să te iubești pe tine, că dacă nu e ok. Rezultatul final este 10 de spade, deci aici e clar că ceva se încheie, ceva se finalizează, fie că vrei, fie că nu vrei, dar este un final eliberator. Da? Atenție foarte mult pe drumuri, în alte cazuri. De asemenea, văd aici un final oficial, deci ori o despărțire oficială de care auzi, ori de o problemă care vine din zona aceasta a autorităților. Și e clar vorba de o întâlnire cu o persoană dragă. Da? Văd aici că e vorba și de un final. Da? Cineva încheie ceva. Fie că e vorba de relație, că se transformă. Hai să vedem, că nu toți vă despărțiți. Pentru cei singuri, vedeți că mai aveți ceva de rezolvat cu o persoană din trecut. Da? Și uitați ce surpriză aici aveți în viitorul apropiat. O întâlnire surpriză, ceva surpriză ce se întâmplă. Atenție iarăși pe sănătate, da? Atenție pe sănătate și iarăși cărțile vă spun să fiți deschiși la noutăți, da? Să fiți deschiși la noutăți, pentru că persoanele acestea sau lucrurile vechi care le vezi prin jurul vostru nu vă sunt benefice. Că ia uitați ce nou început foarte frumos va apare aici, cu foarte multă împlinire, cu foarte multă bucurie. Bun, dragilor, hai să vedem și zodiile implicate. Mai am un mesaj și anume atenție pe semnări de contracte în această perioadă, pentru cei care urmăriți citirea. Și avem zodia Pești, Rac, Scorpion, Balanță, Vărsător, Gemeni, Berbec, Leu, Săgetător, mai puțin. Și de asemenea avem aici și zodii de pământ, Fecioară, Taur și cam atât. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like, iar pentru cei care doriți să mulțumiți, vă aștept cu drag să vă alăturați canalului sau să apăsați butonul de mulțumire și de asemenea vă invit să distribuiți aceste videoclipuri persoanelor dragi vouă. Vă îmbrățișez și vă invit cu drag la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați.